Ladies and gentlemen, thank you for coming. It is a great pleasure to be here today with you on this press conference, which we have organized in order to present statement of preliminary findings and conclusions for the observation of the local elections that took place on Sunday of October 20th. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că ați venit. Este o plăcere enormă să fim aici cu dumneavoastră astăzi la această conferință de presă care a fost organizată cu scopul de a prezenta concluziile preliminare de observare a alegerilor locale care au avut loc această duminică, 20 octombrie. ENEMO is European network of election monitoring organizations which operates in full compliance with international standards for election observations. ENEMO este o rețea europeană de monitorizare a alegerilor care operează în concordanță cu standardele internaționale de observare a alegerilor. We started our work in September with the arrival of core team members to Moldova. In addition to 5 core team members who are based in Chișinău, ENEMO has accredited and deployed 8 long-term observers in teams of 2 to 4 regions of Moldova. Our teams are based in Balti, Orhei, Chișinău and Comrat. Am început activitatea noastră în septembrie, odată cu sosirea echipei de bază în Moldova. Totodată, pe lângă 5 membri ai echipei de bază care sunt localizați în Chișinău, ENEMO a acreditat și a detașat 8 observatori pe termen lung în echipe câte 2 persoane în 4 regiuni ale Moldovei. Echipele noastre sunt localizate în Belți, Orhei, Chișinău și Comrat. Preliminary statement which we are going to present today is based on ENEMO mission observation and findings during the pre-election period and election day. This statement is preliminary in nature and as the official results are yet to be announced and submitted complaints are still to be addressed. ENEMO will continue to follow the election process and will issue a final report up to 2 months after the following of conduct of the second round. Concluziile preliminare, declarația preliminară pe care urmează să o prezentăm astăzi, este bazată pe observațiile misiunii ENEMO și pe parcursul perioadei preelectorale și în ziua alegerilor. Această declarație este preliminară în natură, astfel cum rezultatele oficiale urmează să fie anunțate și contestațiile depuse urmează să fie adresate. ENEMO va continua să urmărească procesul electoral și va elabora un raport final în 2 luni, urmând conduita ce va fi prezentată în turul 2. ENEMO mission to Moldova 2019 is financially supported by the European Union, Sweden and the Kingdom of the Netherlands. Misiunea ENEMO în Moldova 2019 este susținută financiar de către Uniunea Europeană, Suedia și Regatul Țărilor de Jos. The mission is headed by Dr. Dritan Taula, whom now I am pleased to give the floor to present the ENEMO assessment. Misiunea este condusă de doctorul Dritan Taula, cui am plăcerea să-i ofer cuvântul să prezinte evaluarea ENEMO. Thank you, Maya. Good morning, everyone. It's a pleasure to welcome you in these preliminary conclusions. As Maya mentioned, we have been here since September and we have monitored and assessed the overall political and electoral environment, the respect for the right to stand for election and to elect, the conduct of election management bodies, campaigning, gender equity, the voting and the tabulation process on election day, the electoral dispute resolution and some other crucial aspects of the process. And we are assessing the process based on international standards for democratic elections and on the Moldovan legal framework. Mulțumim tuturor că sunteți prezenți astăzi aici. După cum a spus și doamna Maia, misiunea este Moldova începând cu 15 septembrie și a monitorizat și a evaluat procesul politic și electoral general, respectarea drepturilor de a alege și de a candida la alegeri, conduita organelor de conducere electorală, agitația, echitatea de gen, procesele de votare și de numărare a voturilor, soluționarea litigiilor electorale și alte aspecte cruciale ale procesului. Lucrăm în baza standardelor internaționale pentru alegeri democratice și a cadrului legal din Moldova. Preliminary assessment of ENEMO for these elections is that the elections were held in a calm and generally competitive environment, despite legal shortcomings in the electoral code. We assess also that the excessive requirements in the law for registration of self-nominated candidates are at odds with international standards, and concern could be raised regarding inconsistent ground for rejection of independent candidates
which may have affected the principle of equal opportunity. Alegerile au avut loc într-un mediu calm și competitiv în general, în pofida deficiențelor legale din codul electoral. Cerințele excesive din legea de înregistrare a candidaților independenți sunt în contradicție cu standardele internaționale și ar putea ridica îngrijorări cu privire la motivele inconsistente de respingere a candidaților independenți, care ar fi putut afecta principiul egalității de șanse. Generally, ENEMO assesses that the legal framework ensures conditions for holding of democratic elections. However, we also assess that recently adopted amendments as overall positive and in line with international standards and best practices for democratic elections, while also noting that amending the legal framework nearly 2 months before the election day is not a recommended practice, as it negatively affects the stability of the law. În general, cadrul legal asigură condiții pentru organizarea alegerilor democratice. ENEMO apreciază modificările adoptate recent ca fiind în general pozitive și în conformitate cu standardele internaționale și cele mai bune practici pentru alegerile democratice, remarcând totodată că modificarea cadrului legal cu aproape 2 luni înainte de alegeri nu este o practică recomandată, deoarece afectează negativ stabilitatea legii. The CC sessions were generally conducted in a collegial, open and transparent manner. The CC has published the agenda of the upcoming sessions in advance and has provided draft decisions upon request. However, ENEMO assesses that some key election data was missing from the official CEC website and that they were not systematically provided upon request. Ședințele CEC s-au desfășurat în general într-un mod colegial, deschis și transparent. CEC a publicat în prealabil agenda viitoarelor sesiuni și a furnizat proiecte de decizie la cerere. Cu toate acestea, ENEMO evaluează faptul că datele cheie privind alegerile lipseau de pe site-ul oficial al CEC-ului și nu au fost furnizate în mod sistematic la cerere. The CEC and DCs have operated efficiently and in a timely manner to organize the elections. ENEMO considers the changes in the composition of DCs and PBs on the eve of election that they challenge the work of some of the electoral commissions, although these did not seem to significantly affect the process in a negative way. Levels of knowledge of PB members on the opening, counting and tabulation procedures, as well as the transfer of electoral materials, varied. CEC și CC-urile au funcționat în mod eficient și în timp util pentru organizarea alegerilor. ENEMO consideră că schimbările în componența CC-urilor și BESV-urilor în ajunul alegerilor au îngreunat activitatea unora dintre comisiile electorale, deși nu pare să afecteze semnificativ procesul în mod negativ. Nivelurile de cunoștințe ale membrilor BESV privire la procedurile de deschidere, numărare și totalizare, precum și transferul materialelor electorale, au variat. ENEMO observed that the process of signature collection was significantly problematic in a number of cases due to provisions in the law lacking clarity and leaving space for different interpretation by different levels of EMBs and courts. The IEOM considers restrictions and discrimination of independent candidates regarding their right to stand for election as conflicting with international standards and best practices. ENEMO a observat că procesul de colectare a semnăturilor a fost semnificativ problematic într-o serie de cazuri din cauza dispozițiilor legii care nu aveau claritate și au lăsat spațiu pentru interpretări diferite de către organele electorale și instanțe de diferite niveluri. Misiunea de observare a alegerilor consideră că restricțiile și discriminarea candidaților independenți în ceea ce privește dreptul lor de a candida la alegeri sunt contradictorii cu standardele internaționale și cu cele mai bune practici. I will now give the floor to Mr. Pierre Pétier, who is the deputy head of the mission, to continue with some of the preliminary conclusions of the mission. Acum îi voi oferi cuvântul domnului Pierre Pétier, care este șeful adjunct al misiunii, pentru ca să continue să ne relateze despre constatările misiunii. Thank you, Drita. Good morning, everyone. Thank you for being here with us today. Bună dimineața tuturor și vă mulțumim pentru că sunteți aici cu noi astăzi. I will start with words about Election Day and the preliminary assessment that ENEMO makes regarding the conduct of election management bodies and regarding the process of the day of voting. Voi începe să relatez constatările din ziua alegerilor despre conduita organelor electorale și ce am mai constatat pe parcursul perioadei. ENEMO preliminarily assesses that Election Day was overall calm and peaceful. Ziua alegerilor a fost în general calmă și pașnică.
The overall management of polling stations and conduct of PBs was assessed positively in the majority of cases, in the majority of observed polling stations. Gestionarea generală a secțiilor și conduita BESF-urilor a fost evaluată pozitiv în majoritatea secțiilor de votare observate. Despite isolated cases of overcrowding, violation of the secrecy of the vote, and other minor incidents at a few polling stations observed, but, and this is important, not affecting the overall legitimacy of the process or results. În pofida cazurilor izolate de supraaglomerare, încălcarea secretului votului și alte incidente minore la câteva secții de votare observate, fără a afecta în general legitimitatea procesului sau a rezultatelor. I'll say a few words now regarding ENEMO's assessment of the pre-election campaign. Voi spune câteva cuvinte despre monitorizarea, despre evaluarea ENEMO referitor la campania preelectorală. Although the electoral campaign was overall inclusive, ENEMO preliminarily assesses that some provisions on campaign rules in the legal framework are at times unclear and leave excessive space for loopholes abusable by electoral contestants in bad faith. Deși campania electorală a fost în ansamblu inclusivă, ENEMO apreciază preliminar că dispozițiile privind normele de agitație în cadrul legal sunt uneori neclare și lasă spațiu excesiv pentru lacune, care pot fi abuzate de constantele electorale cu rea credință. ENEMO raises concerns regarding the direct involvement of incumbent mayors and government officials in campaigning and notes that this issue remains insufficiently sanctioned in the legal framework. ENEMO ridică îngrijorări cu privire la implicarea directă a primarilor și oficialilor guvernamentali în agitație și notează că această problemă rămâne insuficient sancționată în cadrul legal. ENEMO also raises concerns that both uneven time frames for campaigning among electoral contestants, as well as early campaigning, affected the principle of equal opportunity. De asemenea, ENEMO ridică îngrijorarea faptului că atât perioadele inegale de agitație între concurenții electorali, cât și agitațiile timpurii au afectat principiul egalității de șanse. Regarding financing of the campaign, referitor la finanțarea campaniilor, ENEMO interlocutors raised concerns about shadow funding of electoral campaigns, namely discrepancies between reported campaign funds, and actual campaign activities and related expenses. Interlocutorii ENEMO au ridicat îngrijorarea cu privire la finanțarea de umbră a campaniilor electorale și anume discrepanțele dintre fondurile de campanie raportate și activitățile efective de agitație și cheltuielile aferente. ENEMO notes a lack of strong oversight mechanisms which would allow to verify the compliance of electoral contestants with the financial requirements of the law. ENEMO constată lipsa unor mecanisme de supraveghere puternice pentru a verifica respectarea concurenților electorali cu cerințele financiare ale legii. And last but not least, ENEMO observed that a number of DC's registered lists that at the time of submission and acceptance did not fulfill the gender quota for local councils. La sfârșit, dar nu printre ultimele, ENEMO a observat că un număr de CC-uri au înregistrat liste care, la momentul în care au fost depuse și acceptate, nu au suplinit numărul solicitat de egalitate de gen pentru consilii locale. And the reason for this is that in several cases for registration of party lists, DCs followed the instructions and template provided by the CEC, which contained misleading instructions and led DCs to make incorrect calculations of the number of women candidates required per list. Pentru înregistrarea listelor de partide, CC-urile au urmat decizia și modelul furnizate de CEC, care conțineau instrucțiuni înșelătoare, conducând CC-urile să facă calcule incorrecte cu privire la numărul de femei candidați necesare pe listă. We invite you to read our preliminary statement in full, where we have, of course, more findings, and I will leave the floor now back to Maya. Thank you, Pierre. I would like to open the floor now for any additional questions if you have. Vă invităm să urmăriți raportul nostru pentru a vedea date mai detaliate și dacă aveți careva întrebări, vă rugăm să le adresați. Elena Nestoripine, ați menționat dumneavoastră, domnule Taula, despre lipsa unor date cheie pe pagina CEC. Despre ce este vorba mai exact? Ce informații lipsau?
What are the key messages for looking on the CEC website? I'll take this. Yes. Pierre will look at that. So in several cases, we noticed that there was some key election data which was not on the CEC website. For instance, the number of candidates and the actually exact names of candidates which withdrew from the race. And also, for example, a comprehensive analysis or at least presentation of data regarding the number of replacements of electoral commission members, namely district election commission members. So we feel that the CEC should put additional efforts in providing, first of all, more data accessible to the public, and also in better presenting it. And this is important not only in the framework of our own work as international election observers, but also for the citizens of Moldova, because this should be public information. And of course, the CEC has a mandate to post relevant decisions and information about the electoral process within 48 hours of receipt. That's what the law says. So we hope that we hope to see further efforts of the Central Election Commission in that direction. Do you want to add anything else? Deci, din informația care lipsea, am putea să menționăm faptul că nu a fost publicat în timp util sau de cererile care au fost respinse candidaților care participau în cursa electorală. De asemenea, modificările care au fost făcute în cadrul consiliilor locale, lucru care considerăm a fi necesar de a fi publicat nu doar pentru noi, misiuni internaționale, cât și pentru publicul larg, fiindcă ele trebuiau să fie publice. If I can add very shortly, a key piece of information, and you will find information, more detailed information about this in our preliminary statement, is that the Central Election Commission has kept an online registry of complaints and appeals. All complaints and appeals that were submitted to this body are in this online registry. However, the registry has been updated only until the 3rd of October, and out of 40 complaints that the CEC has received, and this is official data that we received from them, in the online registry you will find only 21, which is slightly more than half. We hope that the rest will be uploaded later, complete with a complaint, with a justification, with a relevant decision or other action of the CEC. Și în afară de aceasta o să vedeți și în declarația noastră preliminară faptul că din toate plângerile, contestațiile care au fost depuse la CEC, din numărul total de 40 pe care noi le-am primit conform datelor oficiale de la ei, doar 21 au fost publicate, dintre care ultima a fost pe 3 octombrie, și sperăm că CEC-ul va publica datele date în timp util cu privire la toate contestațiile, răspunsurile la contestații, deciziile referitor la aceasta. And actually, just to add, we, according to the Central Election Commission, the official reason, the reason they give for this is because they have too much work, which we fully understand because it's elections and they are overloaded with work. Nonetheless, as Pierre said, and I want just to reiterate it, this is crucial information. The public has the right to know exactly what are the decisions that election management bodies are taking during elections. Și pe lângă aceasta noi înțelegem că CEC-ul are foarte mult de lucru și noi suntem de acord cu ei, dar aceasta este o informație crucială pentru procesul electoral și ele trebuie să fie publicate. Și ar trebui să fie transparent. Eu vreau să mai întreb dacă ENEMO va monitoriza și turul 2 unde se va mai organiza și înțelegem că deja după 3 noiembrie o să prezentați și raportul final. Înțeleg, da? So you will monitor the second round and you'll present your second report after the 3rd of November. So our upcoming plans are that we will present another interim report. We presented already the first interim report 1 week before, last Sunday, the Sunday before elections. We are going to follow the second round. We are issuing a second interim report for the in-between period. We are going to issue a second preliminary statement right after the second election day. We are going to be in the country and follow this process, and we are issuing the final report approximately 2 months after election day. It might be earlier than that.
Deci primul nostru raport interimar deja a fost publicat. Următorul raport interimar va fi publicat în perioada dintre alegeri, dintre turul 1 și turul 2 și o declarație preliminară, precum este astăzi, va fi și după turul 2 alegerilor. Iar raportul final va fi publicat aproximativ în 2 luni, atâta timp cât misiunea încă va fi aici. Sau mai devreme. Do we have additional questions? Aveți întrebări suplimentare? Yes. Василий Моисеенко, телеканал НТВ Молдова. Вы говорили о том, что вы заметили какие-то моменты с теневым финансированием избирательной кампании. Можно сказать, какие были самые проблемные районы, где это замечали? Ну, не только эти проблемы ваши наблюдатели, и с какими рекомендациями что вы порекомендуете властям, чтобы на следующих выборах усовершенствовать, может быть, законодательство, может быть, вот этот весь выборный процесс, чтобы уже не появились те проблемы, о которых вы говорили сегодня. Спасибо. I understood, but maybe you want to translate for me. What are those cases? It's okay, I'll answer. So, first of all, it's important to say that ENEMO is not doing comprehensive monitoring of campaign finance. It's not one of the components. It's one of the components where we assess the legal framework and we assess what is being done in a general perspective. We don't systematically go through the work, which is basically the work of accountants, to go through all of the financial reports and to provide very detailed analysis of that. Не будет проблемы, если я переведу на румынский. Nu urmează să facem o aprofundare în finanțarea campaniilor electorale, să monitorizăm foarte aprofundat, doar în linii generale. So we cannot answer you at the level of precision which would be required to make an analysis, especially at the rayon level. However, what we did analyze is the framework, what is in the law regarding the reporting requirements, and if you see from our interim report, we preliminarily assessed that they were overall in line with the recommendations of the Venice Commission and the GRECO of the Council of Europe. Din ceea ce putem să vă spunem este că noi nu putem să vă dăm niște date la nivel de raion. Noi am analizat cadrul legal care este și putem să vă spunem că el este în concordanță cu standardele internaționale, cu recomandările Comisiei de la Veneția și GRECO. What we did notice, however, is that in several instances, some political parties did not submit any financial reports, and our understanding for that is because it's due to the fact that they allegedly said they had zero campaign expenses. Ceea ce putem să spunem este că unele partide politice nu au prezentat rapoartele lor financiare și motivează prin asta că nu au avut cheltuieli în perioada electorală. Our concern is somewhat elsewhere. Our concern is the fact that, according to the law, the CC does have a mandate of oversight for this, but we feel that it's insufficient because the CC is not being granted adequate human and financial resources in order to conduct comprehensive oversight of political finance. Ceea ce ne îngrijorează pe noi este faptul că, deși CEC-ul are misiune de supraveghere a campaniilor financiare, a raportărilor financiare, ne dăm seama că ei nu au suficiente resurse umane și nu au suficiente resurse în general pentru ca să facă astfel de un lucru major, cum ar fi supravegherea campaniilor, raportărilor financiare. And it was voiced to us that the Central Election Commission is pursuing efforts to better coordinate with other state institutions, such as tax services, in order to improve this oversight, but at this point it needs definitely more efforts to be pursued to have a comprehensive picture of that. Din ceea ce nouă ne s-a spus este că Comisia Electorală Centrală colaborează la momentul de față cu alte instituții de stat, cum ar fi Serviciul Fiscal, dar totodată ne dăm seama că sunt necesare mai multe eforturi pentru a fi depus în scopul de a monitoriza raportarea financiară. We won't provide any concrete recommendations at this point. For that, you will have to wait until our final report. Și la momentul de față nu putem să venim cu careva recomandări concrete, va trebui să așteptați până la raportul final. Можете сказать, о каких партиях идет речь? No, we can't. Not at this point. La momentul de față nu. Но после второго тура скажете? After the second round, we can say that.
Again, we are not doing comprehensive monitoring of this component. So what we especially focus on is the framework and where there are issues regarding the requirements of parties in the law. So, for example, reporting requirements, but without going into financial analysis of exactly what is in there, because again, we don't have the capacity to do that. Ceea ce noi nu avem competență solicitată, fiindcă noi ne axăm pe cadrul legal și pe cerințele legale care sunt, pe când nu facem o analiză aprofundată în ceea ce ține de rapoarte însăși, fiindcă nu avem capacitatea asta. So our recommendations will be regarding the legal framework and the oversight mechanism bodies. That's it. Recomandările vor fi făcute referitor la cadrul legal și la mecanismele de supraveghere. Если у коллег нет вопросов, или есть у вас? Нет? Еще один вопрос. Я просто не помню, напомните мне, пожалуйста, ваша миссия участвовала тоже в мониторинге парламентских выборов? Да? No, just Preliminary elections. Did we observe? we're speaking, sorry, so are we speaking about the 24th February parliamentary elections or about the... No, okay. Yes. Участвовали? Да. Принимал участие? Да. Yes. Можете сказать, в чем отличается, то есть по нарушениям, то есть, эта кампания была усовершенствованнее, чище, чем предыдущая парламентская, и, может быть, в каких моментах, то есть, мы стали лучше. Period is better than the last one if there are less irregularities and Okay, so it's not good practice to compare elections. ENEMO never compares elections with each other. Each election has its own peculiarities, and we assess the electoral process and the electoral environment for each election separately. Our recommendations and our findings from the previous election observation mission, the one from February elections, is public, is in the webpage of ENEMO. You can access it, you can see that the findings are there and that the recommendations are consistent. So basically, many of the recommendations that we did in February, you'll see that we still address as concerns in these elections. Ce putem să vă spunem este că ENEMO nu face o analiză comparativă între alegeri care au avut loc. Fiecare alegeri noi au subtilitățile sale. Ceea ce urmează, dacă doriți să vedeți, este raportul nostru pe care l-am prezentat referitor la alegerile parlamentare din februarie. Acolo sunt concluziile pe care noi le-am făcut, recomandările pe care le-am înaintat și ce ține de alegerile date, deci și alegerile precedente și alegerile care sunt acum, sunt careva recomandări care noi o să continuăm să le adresăm. The mandate of this election observation mission is to observe these elections, and comparative analysis is beyond our scope. Scopul nostru este, mandatul nostru este de a observa alegerile care au loc la momentul de față și să facem o analiză comparativă nu este scopul nostru. Do we have further questions? Mai aveți întrebări? In that case, I would like to thank you all for being here today, and also I would like just to tell you that full statement of preliminary findings and conclusions that we presented today will be available on ENEMO webpage www.enemo.eu, and you can download the full statement right after this press conference. Also, head and deputy head of the mission are available for the individual interviews if someone wants. Thank you all. Dorim să vă mulțumim la toți pentru faptul că ați fost prezenți. Raportul preliminar pe care l-am prezentat, declarația preliminară pe care am prezentat-o astăzi va fi accesibilă pe pagina web a ENEMO www.enemo.eu. Totodată vrem să remarcăm că domnul Dritan și domnul Pierre sunt disponibili și pentru interviuri cu dumneavoastră dacă doriți. Thank you. Thank you very much.